dragii mei, astăzi ne revedem la clipul de produse terminate. Încep cu fondul de ten la Lancôme Teint Idolé. E acel fond de ten despre care am tot vorbit, cel puțin în ultima perioadă. E un favorit al meu de mulți ani, cred că de când a apărut. Conferă un aspect satinat așa pielii, nici nu matifiază, nici nu îngrașă. Într-adevăr, nici puterea de acoperire nu este uriașă, însă pentru mine e foarte bine. Adică eu sunt la modul, ca să înțelegeți, și dacă am riduri și coșulețe pe aici, pe acolo, nu vreau ca fondul de ten să acopere integral și 100% și să arăt perfect. Nu știu dacă e posibil și există un asemenea fond de ten, dar aspectul ăla de mască așa nu e pe placul meu, deci acesta chiar e un fond de ten tare plăcut și natural așa după nevoile feței mele. Și apropo de față, trec chiar printr-o perioadă în care mi se întâmplă la început de sezon extrem de rece, adică atunci când intrăm în iarnă, mi se deshidratează pielea într-un mod fantastic și buzele și fața acum sunt spre mai bine, dar va mai dura un pic până mi revine hidratarea. Parfumuri. Angel de la Terry Mugler, am mai vorbit iar în clipurile trecute. În acest moment și această etapă a vieții mele, parfumul acesta e un pic prea masculin și prea puternic pentru gustul meu, dar am mai vorbit, parfumurile îmi plac oricum. Dacă e parfum, nu fac nazuri, nu, dar dacă ar fi să-l cumpăr în acest moment, nu, aș alege un altul. Și apropo de altul, am avut ocazia să testez și mai am, încă îl mai folosesc, noul Issey Miyake Drop d'Issey, dacă spun bine. Neobișnuit acest parfum. M-am tot gândit și acum când m-am așezat și m-am pregătit să filmez clipul de terminate, cum să vi-l descriu. Pentru că nu este un parfum țipător, nu este un parfum puternic cum e acesta Angel, dar are ceva, nu știu, care mie mi se pare un pic grețos. Nu pot să descriu exact ce și cum. Hai să văd un pic pe o descriere. Da, știți ce scrie pe ambalaj? Că n-am știut, că am zis că fiind doar un tester nu sunt detaliate aici notele parfumului, dar sunt. Spun că ar fi un miros de liliac, de musc, ok, muscul parcă îl simt un pic așa, dar și de lapte de migdale. Ei, aceasta e nota care pe mine mă cam deranjează și mi se pare un pic grețoasă. Deci nu e un parfum pe care l-aș cumpăra, deși arată adorabil. Și am mai folosit eu o cremă pentru bucle, pentru că da, eu am părul ondulat, o dată pe lună când merg la salon și mă vopsesc, îmi și întind părul, cum e acum întins, dar acesta nu e forma naturală a părului meu. Eu am părul ondulat, crețuliu și știți, dacă urmăriți vlogurile în special, doar că atunci când, după ce vin de la coafur, prefer să filmez o parte din clipurile de pe YouTube, că mă simt și eu mai fancy și mie și mai simplu, pentru că părul e drept și nu mai am nevoie să-l aranjez și să-l coafez înainte de filmare, de aceea mă vedeți frecvent cu părul drept pe YouTube, dar e îndreptat la salon. Deci am folosit această cremă pentru bucle de la Taft. Ca și rezistență e nivel 3, sau a fost. Mi-a plăcut în special pentru că era o cremă, da, față de spumă ce am folosit eu ani de zile. Nu cred că am avut o cremă până în acest moment, dar comparativ cu spuma nu fixează atât de bine și nu rezistă atât de mult în timp buclele. Dar e mai flexibilă varianta asta, buclele sunt un pic mai flexibile. Pe partea de curățare, am terminat acest șampon hidratant de la Farmacy din gama Dr. Tuna. Vi-l recomand din tot sufletul. Eu am părul foarte uscat, am mai vorbit, și frecvent îmi aleg șampoane hidratante. Doar că șampoanele pe care le-am folosit eu până în momentul acesta, așa s-a întâmplat, sunt șampoane pe bază de uleiuri. Da, ați văzut la mine, am avut de la Elseve, de la L'Oreal, nu mai știu ce gamă au mai avut ei,
șampoane hidratante, dar mai degrabă din acelea pe bază de uleiuri care conferă luciu și ceva grăsimi, dacă vreți, firului de păr. Doar că nu am folosit până în acest moment un șampon hidratant. Ei bine, acesta așa era, o cremă, ca o cremă de duș, să vă imaginați, o plăcere să-l folosesc, o plăcere, îl recomand. Am și eu o echipă Pharmacy, dacă doriți să vă înscrieți, găsiți linkul în căsuța cu descrieri și dacă vă înscrieți și cumpărați din acel moment, toate produsele sunt cu discount, beneficiați de reduceri măricele, vedeți voi cumpărăturile pe care le fac eu de pe Pharmacy și în clipurile de cumpărături. Amelia, cred, a terminat șervețelele umede cu unicorn și miros de gumă de mestecat. Acestea au fost cumpărate din Pepco. Ea s-a arătat mulțumită. Niște bețeșoare vătuite de la Ebelin din DM, bune, iar bețe vătuite nu prea am ce să descriu la ele. Tot gărgărițele, fetițele noastre au folosit acest gel pentru dințișori. Sweet Mint. Avea gust de mentă dulceagă, dar tot au fost nemulțumite și le-a deranjat fantastic gustul de mentă. Acum au iarăși un gel pentru dințișori cu gust de fructe, pentru că astea de mentă nu prea le plac. Și am terminat eu de această dată o pastă de dinți Elmex extrem de bună împotriva sensibilității dentare. M-a ajutat extraordinar de mult. Da, și o voi mai cumpăra. Iar pe partea de hidratare, vă spuneam că în lunile reci, în lunile de iarnă, o dată pe lună îmi fac o mască de asta pentru picioare, o mască foarte hidratantă. Sunt șosețele șosețele din plastic care au în interior mască sau un balsam. Ei spun mască, dar e un balsam foarte hrănitor și gras. Introduci piciorul în șosețelele astea, stai un număr de minute, în general vreo între 15 și 20, și apoi când scoți piciorul, vă dați picioarele sunt hidratate și cu balsam de la pe ele. Recomand. Cremă pentru față, aceasta de la Lumene, Nordic Sea, și pentru luminozitate, mi-a plăcut. De la Lancome am mai avut eu această cremuță antirid și fermitate, de asemenea mi-a plăcut tare mult. Și pentru corp o cremă de la L'Herbolario, cred că ultimul articol care mi-a mai rămas din calendarul Advent, L'Herbolario, despre care am vorbit. Vanilată, un miros foarte plăcut. Da, am avut și gelul de duș de la aceasta și am vorbit eu, cred că în clipul trecut, de terminate. Iar pe partea de chimicale, casă și tot ce vreți, șervețelele nazale de la Regina, Rinoactiv, foarte rezistente și foarte bune. Am avut un pachet mare de acest gen și s-a terminat cu greu. Foarte bune, aveau și în ingrediente un conținut de balsam, da, care ajuta, în special dacă ești răcit și să nu usuce nasul tot folosind șervețelele astea. Avea și un oarecare nivel de protecție și de hidratare a pielii nasului. De la Floralis, din Lidl, la fel, nu știu când s-au dus astea, că abia, am senzația că abia le-am luat și le-am și folosit. Saci menaje de la DM, de mult timp tot vorbesc despre ei, sunt foarte buni. Folia pentru protecția alimentelor, tot din DM, cumpărată, dar e de la Topico, un brand nemțesc. A fost bună, dar mi s-a părut că nu se lipea atât de bine de vase cum o făceau altele. General vorbind, doar o folie pentru protecția alimentelor, deci a fost bună oricum. Foarte încântată am fost de aceste punguțe pentru un pic cerate, așa, pentru sandvișuri. Le pun fetelor la ele de obicei în punguțe de acest gen. Sandvișurile acestea au fost din Lidl cumpărate și mi-a plăcut că erau și frumușele așa albe cu fluturași roz și le-au plăcut și lor, bineînțeles. Burete de vase de la Stella din Pepco, iar am mai vorbit de bureții de vase de la Pepco, foarte buni. Acesta nu a costat decât 4 lei, din acela cu aspect metalizat, așa, dar sunt și colorate, mai multe culori la Pepco, i-ați văzut voi în clipurile de cumpărături. Praf de curățat de la Promax, ce să zic, un praf de curățat nu strigă în casă, tot timpul m-a impresionat așa felul în care arată vasele, oalele, crătițele după ce
sunt frecate cu praf de curățat, foarte, foarte bine arată și am o satisfacție să folosesc. Iar ultimul articol, dacă ați văzut clipul de cumpărături, prima mea comandă online de la DM, când s-a lansat magazinul online, și în timp ce explicam eu de zor despre prosoapele de hârtie cumpărate de pe dm.ro, în prima noastră comandă pe acel site, s-a descărcat acumulatorul. Astfel că finalizez acum povestea despre prosoapele de hârtie, am adus și ambalajele de la alimente și continuăm. Foarte bune, au fost 3 la set, 3 parcă, da. Foarte bune, designul superb, vă sugestionez aici sus pe undeva clipul ca să intrați să le vedeți în ambalaj cum erau. Da, n-am ce să spun, cu vulpițe și căprioare, super. Ok, și acum trecem la mâncare. Nu cred că vreodată în terminate am vorbit despre pâinițele astea, dar în clipurile de cumpărături, cel puțin în acelea lunare, cred că le vedeți cam în fiecare lună, pâinicile de acest gen. Ce îmi place la ele este că nu au sarea și sarea aceea deasupra pusă. Ele conțin sare, dar nu mai au granulele de sare pe care nu le-am înțeles eu niciodată. De ce pâinicile de acest gen, cam toate, au granulele de sare deasupra, sunt extrem de sărate după gustul meu. Acesta e și motivul pentru care, deși vedeam în stânga și în dreapta, eu nu prea am cumpărat pentru noi acasă, pentru că mi se păreau extrem de sărate. Le-am găsit pe acestea, le-am luat și eu le-am luat așa pentru situația în care rămânem fără pâine. Deci exact așa le-am și gândit, nu să mâncăm pe post de gustare, fiind simple așa niște pâinici, dar zic nici să în loc de pâine, dacă ai pâine, că eu cel puțin prefer pâinea, dar zic dacă ni se termină pâinea odată și e o situație, așa avem crocanțele de astea. Dar au fost atât de pe placul celor din casă, încât trebuie să le cumpăr frecvent, pentru că se termină frecvent. Amelia cel puțin e cu ronțăitul la chestiile astea. Eu mă bucur pentru că sunt curate în ingrediente, vă dați seama, sunt doar niște pâinici, cantitate mare, sunt 14 pachețele, nu știu câte sunt în pachetel, dar e pachetelul ăla clasic de crocanțele de acest gen. Sunt marcă proprie Carrefour, după cum ați văzut, și de curând am găsit varianta integrală, că apropo, nu tot timpul le găsesc pe acestea la raft. Aș vrea să cumpăr mai multe, dar mai mult de una, două odată și la un interval de câteva săptămâni eu nu găsesc la raft la Carrefour. Acum, de exemplu, ultima oră am zis hai să merg să cumpăr 2 din acestea, știind că îi plac Amelii. Nu am găsit niciuna din aceasta, am găsit doar 2 din varianta integrală, care nici nu știam că există. E un ambalaj cu maro, așa, le-am luat pe celea 2. Nu știu de ce sunt atât de se aduc atât de puține, că nici nu cred că se vând extraordinar de rapid. Mă gândesc că nu prea aduc, mă gândesc. Acum, n-a fost intenția mea să mai vorbesc și despre asta, că nu e mare lucru. Dacă am găsit ambalajul în interiorul celuilalt ambalaj, o să vă spun că tot marcă proprie Carrefour. Am ronțăit și noi la aceste nuci pican, sărate și coapte, pentru că le-am găsit reduse de la 14 lei și 10 bani la 2,82 lei. Sunt bune, nucile pican sunt bune, de fapt sunt ca nucile noastre românești, numai că astea ce-mi place mie la ele e că fiind mai micuțe așa, altfel stă sarea pe ele și sunt gustoase, coapte și sărate, așa, dar au gust de nucă românească, cel puțin așa mi se pare mie. De la Drag de România, sucul de mere și pere, v-am spus, în ultima perioadă, cel puțin, am tot cumpărat sucuri. Sucurile pe care le cumpărăm noi sunt 100% naturale, fără alte adausuri. Nu vorbesc doar de zahăr, bineînțeles să nu conțină zahăr, dar sunt sucuri care conțin îndulcitori, sub nicio formă nu cumpăr nici din acelea. Sunt sucuri care au adausuri dintre cele mai ciudate, de coloranți de vreun fel, de acid citric. Deci nu, la noi sucurile pe care le iau sunt sucuri naturale. De exemplu, acesta a avut 95% suc de mere și 5% suc de pere. Doar la o masă din zi bem câte un pahar cu suc, de obicei la prânz. Am ajuns la un moment dat la Penny, nu e un magazin în care să mergem frecvent pentru că nici nu ne place foarte mult și ajungând, așa cum am spus și la momentul respectiv, tindem să luăm prostioare, chestii pe care nu le cumpărăm în mod frecvent când ne ținem de o listă săptămânală extrem de strictă.
Și printre acele prostioare s-au numărat și acești cordon bleu, pentru că nu mai mâncasem de foarte mult timp și mi-a fost poftă. În acest pachet au fost 4 bucăți și le-au plăcut atât de mult fetelor, încât le-am făcut lor 2 și apoi încă 2, din nou tot lor. Abia am gustat câte puțin și eu și Florin din acestea și pot să vă spun că au fost foarte, foarte bune. Iar ingredientele, ok, că știți că eu mă uit la ingrediente. Da, făină, șuncă, brânză, bineînțeles că au și câte la modul dextroză, nu prea-ți dorești, dar așa. Piept de pui, da. Când sunt cumpărate, e clar că mai au și de astea. Mixul pentru cappuccino, am mai spus, nu știu ce e cu mine de câțiva ani, 1 an și ceva, 2 ani, sunt înnebunită după combinația de cafea și lapte, cappuccino, cafe latte, orice vreți, dar în special nu vreau neapărat cafea proaspătă, ci îmi place cafeaua instant, deci Nessul, în combinație cu un mix pentru cappuccino, o pulbere de acest gen și cu mult lapte și iese ceva delicios și zahăr punem, deci Nes, mix pentru cappuccino, zahăr și mult lapte. Florin pune exclusiv lapte, eu mai pun și apă să mai diluez un pic, dar cum face Florin cu o tonă de lapte, nu iese niciun alt cappuccino făcut de mine, e delicios acela făcut de el și aștept weekendurile pentru acel cappuccino. Cele mai bune, după gustul nostru, sunt acestea din Lidl. Le-au schimbat parțial ambalajul acum de curând, deci e posibil să le știți, dar să nu le știți așa cu ambalajul, cu imaginea fix, imaginea asta. Acesta white e mai lăptos, mai dulceag și e favorit, dar ne place și varianta Choco, cu ciocolată. Am cumpărat la un moment dat din Kaufland niște cârnăciori ăștia subțiri, pentru că fetele noastre sunt mari iubitoare de cârnăciori aia subțiri din Lidl, îi știe toată lumea, îi știu toți copiii, crezând că sunt cam la fel, dar nu, aceștia și mai scumpi și nu, aceia sunt mai subțiri, mai crocanți, mai gustoși, ăștia mi s-au părut doar sărați și atât și afumați. Și... Când am fost o dată la cumpărături, era și Sophie cu noi și a ales și ea ceva pentru ea și surioara ei, niște iaurturi am crezut eu că sunt, dar de fapt e ceva ca o budincă în varianta de vanilie și varianta de ciocolată, a luat unul și unul. Spun ca o budincă, dar în formă lichidă, dar exact așa, imaginați-vă o budincă de vanilie în cazul acesta, lichidă, exact gustul de budincă. Deci prima oară când am băut așa, mi s-a părut delicios, ca și cum aș fi băut, da, dintr-un castronel în care e budincă de vanilie. Doar că după aceea m-a lovit. Nu conțin zahăr, am văzut după aceea, da, ulterior nu observasem. Dar conțin îndulcitori. Faptul că nu conțin zahăr, așa, ia să vedem ce, sucraloz, îndulcitor sucraloz. Și este ceva, deci îți rămâne un gust dulceag, grețos, nu, m-a deranjat atât de tare, cred că dacă ar fi cu zahăr obișnuit, e un deliciu chestia asta. Și cea de cacao, eu cred că n-am gustat-o pe aceea. De la Nescafe au scos, nu știu, o gamă, Nescafe latte și cappuccino și cafe latte și încă ceva tot cu cafea și lapte. Sunt atât de bune băuturile acestea, foarte groase, foarte, foarte plăcute, mai degrabă le-aș compara cu o ciocolată caldă, așa ca și consistență, și curate în ingrediente, mult lapte, cafea și zahăr. Ceaiurile pe luna asta, poate trebuia să încep cu ele. Acesta cu căpșuni și... nu știu ce e asta. Și coacăze. Da, era așa, nu mi-am dat seama că-s coacăze. Și ghimbir, curcumă, frunze de salvie. Conține mai multe chestii. Eu sunt mare fan ceai, am mai vorbit. Nu mă deranjează, nu-mi place sau displace
Adică la mine dacă e ceai, e ceai. Nu-l îndulcesc, nu pun lapte, nu pun nimic altceva, dar prima sau a doua băutură din zi după paharul cu lapte, după paharul cu apă, pentru mine cea de-a doua băutură din zi este cana cu ceai. A fost foarte bun și la serviciu l-am băut pe acesta Detox, marcă proprie Carrefour. Semințe de fenicul, iarbă de lămâie, coajă de lămâie. Asta conține. Bun. Tot cumva asemănător cu treaba aia cu pâinicele, am mai avut de data asta eu la serviciu niște pâinițe de acest gen, cum ar fi niște baghete, niște felii de baghete, dar tăiate așa pe orizontală. Cred că le știți și voi, sunt de la mai multe branduri pe piață. Sunt bune, eu de obicei dacă simt nevoia de un pesmețel, ceva de textură, dacă mănânc de exemplu hummus, aleg o variantă de genul ăsta, dar nu e cea mai bună variantă pentru că au zahăr și au destul zahăr, sunt dulcegi așa, îmi plac. Apropo de zahăr, din penii și prostioare cumpărate, printre prostioarele cumpărate s-au numărat și aceste prăjituri cu căpșuni și marțipan. Le vedeți într-un clip de cumpărături, îl sugestionez eu aici. Bune, dar foarte dulci. N-am putut să mănânc mai mult de 2 odată și pe total din tot pachetul nici n-am mâncat eu foarte multe. Câteva de vegane, că știți că avem multe în general în fiecare clip. Am încercat și eu șnițelul din plante de la Verdino, acesta e recent apărut, incredibil, iar nu știu cum fac chestia asta, are o textură așa ca de piept de pui și gustos, mi-a plăcut. Nu foarte mult mi-au plăcut acești nuggets de la Naturli, cam toate variantele de nuggets vegan de pe piață sunt tare bune și am mai vorbit de-a lungul timpului în clipurile determinate. Acestea cred că au fost cele mai puțin plăcute, dacă vreți, uscate, nu știu, pesmetul ăsta, nu. Celelalte despre care am mai vorbit de-a lungul timpului, inclusiv marcă proprie Kaufland, de exemplu, sunt foarte bune. Aproape că juri că sunt cu carne de pasăre, dar aici nu, aici simțeai că ceva nu-i. Wow, acest mus de la Müller, mus vegan, un deliciu, o pufoșenie, așa exact cum vedeți aici, când luai cu lingura. Da. Unfished, acel brand care produce alternative vegane, alternative la specialitățile de pește. Da, alternative vegane, au scos acest somon din plante. Iar mind-blowing, nu știu cum au reușit să-l facă așa, dar grozav, ceva așa și textura, aducea foarte, foarte mult cu somonul. Veți vedea o fotografie aici cu feliuțele de somon puse pe piniță, apropo, pe piniță din aceea despre care vorbeam, și unt Naturli, dacă vă interesează, și mărar am mai adăugat. Este foarte scump, e 26 de lei, 25,99. Eu l-am luat și eu și l-am încercat la 13 lei. L-am mai găsit și după aceea, dar n-am mai dat 13 lei pentru niște feliuțe de somon vegan. De la Lidl l-am cumpărat eu la un moment dat, pentru că știți cum sunt eu cu peștele și cu tonul în general, aceste pernuțe umplute cu ton și sos de roșii. Și nu mi-au plăcut deloc, mi s-a părut groaznice. Ce am simțit eu intens? Gust puternic de pește. Știu că sunt cu pește și trebuie să miroasă și să aibă gust de pește, dar parcă nu era ton acela. Am făcut un efort să mănânc din ele, dar celorlalți membri ai familiei le-au plăcut. O să menționez că nu se punea problema de expirat sau ceva, ca idei expiră în a 10-a 2023 și nu aveau vreun gust sau vreun miros de stricat. Pur și simplu era genul ăla de mâncare care mirosea prea tare a pește și gustul de pește era extrem de intens. După gustul meu, repet, pentru că celorlalți le-au plăcut permisele astea. La un moment dat, ca și gratuitate prin aplicație, am primit aceste caramele de la Lidl și
nu sunt genul care să mănânce caramele, nu sunt genul care să mănânce dulciuri de-astea extrem de dulci, dar pot să vă spun că sunt niște caramele tare bune. Știți caramelele alea pe care le mâncam noi când eram mici și se lipeau de dinți, așa, carameaua aia clasică? Nu sunt așa. Acestea sunt mai degrabă sfărâmicioase, așa, aproape făinoase când se sparg și la interior au ca o fâșiuță așa de ceva lăptos, așa, ca un siropel, ceva cremos, din lapte, așa, foarte bun. Din Supeco, la un moment dat am ajuns și noi pe acolo, am cumpărat aceste arahide cu o pulbere de wasabi, foarte iuți și foarte bune, cum te aștepți să fie. Tot de la Unfished, că au scos mai multe specialități în ultima perioadă, am cumpărat, de asemenea la reducere, de la 20 de lei la 10 lei, că nu aș fi dat altfel banii, această carne albă de pește. Da, foarte bună și asta, cu gust de pește, de la ce-or folosi ei, alge și iar nu știu cum fac. Nu mai vorbesc acum despre ingrediente, că am mai discutat în clipurile trecute, dar sunt ingrediente ok, da? Proteine de orez, apă, făină, orez, ulei vegetal, proteine din bou, proteine din mazăre. La un moment dat prin Kaufland am găsit stixurile acestea și parcă mai am un punguță. Da, mai am o punguță. Stixurile acestea, pentru că le-am văzut așa deosebite și am vrut să le încerc. Acestea cu brânză și ceapă și acestea cu ardei iute și limetă. Delicioase, exact așa cum sună, exact așa cum le vedeți și pe ambalaj. Deci erau îmbrăcate așa într-o chestie, nu doar un praf care pica prin pungă. Bine, și chestiile astea erau picate prin pungă, dar foarte mult produs din acesta rămânea pe sticks și îl puteai savura. Foarte bun și mai bun. Am văzut o punguță de la nuci de macadamia. Nucele de macadamia sunt foarte scumpe, dar extrem de bune. În general, dacă nu sunt la ofertă, nu cumpăr să am în casă, pentru că sunt extrem de scumpe. Dar le plac foarte mult și fetele, în special Sofie, ea e cu nucile astea și pentru că le-am găsit la jumătate de preț în Carrefour, le-am cumpărat, am dat 12 lei aproape pe ele. Sunt foarte, foarte bune. Crocanțele, sărățele, parcă zic că mai am un ambalaj, dar nu știu dacă mai e pe aici. Biscuiței ăștia cu cremă de brânză, îi știu de când eram în școala generală, cred că, și când i-am regăsit acum în Kaufland, că nu i-am mai văzut de ani de zile, i-am cumpărat din nou de dragul vremurilor de demult. Sunt buni. Pentru zilele de post, turtă dulce cu compoziție de caise în interior, cu un gem de caise, o turtă dulce glazurată, trasă în ciocolată. E bună, dar extrem de dulce și nu prea, iară, mai mult de 2 odată cred că nu puteam mânca și nici nu e un dulce de la care să trag, wow, trebuie să mai cumpăr de aia, dar cred că sunt pe placul multor persoane. Tot de post, că le am multe de post pe aici, ciocolata aceasta cu bule de aer de la Roșen este... Iar dacă ați încercat vreodată o ciocolățică de asta cu bule de aer, mi se pare că și Poiana are, e ceva ce nu pot să explic cu tipul ăsta de ciocolată, care creează dependență. Adică când muști și e aerat așa, nu știu, nu pot să explic, aproape că nu contează gustul ei, ci textura aia creează dependență, efectiv, creează dependență. Foarte bună, foarte bună. Chiar acum că am văzut-o să mai cumpăr, că n-am mai luat. Nici nu mai cumpărasem de mult și nici n-am mai luat de când am savurat-o pe aceasta. Lind a scos de curând batonașe așa, de genul ăsta de ciocolată. Și am zis să le încerc și eu când le-am prins la un moment dat la ofertă în Carrefour. Aceasta, că despre ea vorbesc acum, nu a fost pe placul meu. Ciocolată cu lapte, practic, simplă, ciocolată cu lapte. Nu prea gustul ăla de lapte. Așa, eu cei drept nici nu sunt mare fan ciocolată cu lapte, prefer varianta amăruie, poate și de aceasta nu prea mi-a plăcut. Pufuleții Gusto, trași în ciocolată. Ăștia sunt un deliciu. Și ăștia mi se pare că sunt așa, de creează dependență, adică ești în stare să mănânci în continuu. Ei sunt de dulce, conțin lapte. Pentru zilele de post, cumpăr eu din aceștia de la Buggy, care sunt de post. Totuși, din nu știu ce motiv, ăștia
par mai grețoși, iar după gustul meu, mai grețoși și nu îmi plac foarte mult comparativ cu aceștia care, culmea, conțin lapte. Da. Am încercat și noi idei cu nucă de cocos, iar cam grețoasă după gustul meu ciocolățica asta, napolitana asta. Mi-a plăcut mai mult umplutura de cocos decât prea multă ciocolată și ciocolată cu lapte și cam așa, nu foarte pe placul meu, dar cum să vă spun, sunt conștientă că poate fi pe placul multor persoane, inclusiv a celor din casă de la mine. Apropo de Hanuta în stil brownie. Napolitanele Hanuta, pe care cred că le cunoaștem cu toții. De data aceasta cu cacao, pentru că napolitanele Hanuta, dacă știți voi, sunt albe, gălbioare, albe, nu sunt cu cacao. Deci napolitanele cu cacao și umplute cu o cremă delicioasă de, nu de cacao, de ciocolată și într-adevăr, mușcând, găsești bucățele așa ca de negresă. Wow, delicioasă, delicioasă. Ea apare la Lidl, am luat-o din Lidl, nu am regăsit-o în alte magazine niciodată. Am mai văzut-o și acum câțiva ani. N-am cumpărat-o niciodată până acum o lună sau când o fi luat-o. Și îmi pare rău că n-am desfăcut-o mai devreme, să vedem cât e de bună și să mai cumpărăm una, pentru că acum iară nu se mai găsește în Lidl și e delicioasă. Și Ameliuța, săraca, s-a trezit că ea n-a gustat din asta. Deci am stat cu pachetul desfăcut, i-a dat seama că n-am gustat și caut în disperare. Vreau să vă spun că mi-am trecut și pe lista Lidl, dacă cumva găsesc Hanuta cu brownie, dar oricum stă în cap și dacă o văd să cumpăr sigur, nu trebuie să fie pe listă, dar n-am mai găsit. De la Topoloven, dulceață de afine, fără zahăr și fără niciun alt fel de adaos. Suc concentrat de măr, suc concentrat de lămâie, cu suc de mere, e îndulcit. Iubim dulceața de la Topoloven și asta n-a făcut excepție. De fine. Am zis să vorbesc un pic despre aceste jeleuri. Multe dintre voi sunteți mămici, cele care mă urmăriți. Știu că e, cum să spun, e simplu așa de zis, ei, copiii mei nu mănâncă, eu nu le iau dulciuri copiilor, dar știu. Da, am și eu vecine, am și eu rude, am și eu copii și știu că oricât ai vrea să nu le iei cu zahăr, să nu le iei de aia, să nu le iei de aia, în special jeleuri. Eu, de exemplu, nu prea le iau fetelor jeleuri. Știu că la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, le cumperi și jeleuri, pentru că nu e așa față de noi, ei văd, sunt atâtea în magazine. Și m-am gândit să vorbesc un pic despre acestea care sunt o variantă mai sănătoasă, dacă vreți, de jeleuri. Sunt niște jeleuri nemțești care sunt și umplute cu un siropel așa, au și adaos de vitamine. Sunt colorate, bineînțeles, dar colorate cu coloranți naturale, adică din plante și legume. Văd eu cât mai reușesc să văd eu pe etichetă: morcov negru, spirulină, curcumă, da, concentrat de struguri, așa general ca și ingrediente, concentrat de struguri, suc de struguri, suc de fructe 25%, deci umplutura asta reprezintă un 25%, da, le găsiți și în Kaufland și în Carrefour, dacă mă gândesc că dacă e așa o dată de luat un jeleu copilului că e poftă, măcar să fie din acestea mai de calitate. Am vorbit, cred că în ultimul clip, de cumpărături lunare, de pateul Tulip. Este un pate pe care îl știu de foarte mulți ani, imediat după Revoluție a apărut. De fapt, cam tulipul ăsta știu că erau multe, erau crembuști, erau conserve de cu carne. Ce cumpăram noi frecvent este pateul. Față de alte pateuri de pe piață, are un conținut foarte mare de ficat, 46%, și în afară de conservantul care e nitrat de sodiu, nu are altceva aiurea printre ingrediente. Și nu vă spun că și la gust se simte, adică o cantitate mare de ficat, e un pate foarte, foarte bun. Nu l-am mai luat de mult, de ani de zile.
Mă temeam că au schimbat rețeta, dar nu, este exact cum îl știam, adică foarte bun. Nu vă mai spun că se face și un pic de aspic așa când îl scoți din... Deci mi-amintesc de conserva asta, v-am spus de ani de zile. Și Florina, acum când am desfăcut, și el a fost înnebunit după pateul ăsta și vă spun că o să-l mai cumpăr pentru că e altceva. El e în 3 variante, clasic, obișnuit, picant, așa verde, și mai e o cutiuță cu roșu pe aici și cu ciuperci. La cel mai bun preț eu îl găsesc în Paco, magazinul nostru, lanțul local de magazine. E o diferență de vreo 2 lei parcă față de ce am văzut în Carrefour. Că în Kaufland parcă nu l-am găsit. Din DM am cumpărat și eu mixul ăsta pentru falafel, dar cu cartofi dulci. L-am găsit redus la jumătate, 3 lei 74. Practic era aici pulberea, făină de orez, făină de năut, fulgi de orez integral, bucăți de cartofi dulci, da, pulberea care se amesteca cu apă și trebuia lăsat un pic să stea la temperatura camerei. Apoi se creau probabil falafel, trebuia să le facem guguloaie, așa, noi am făcut ca niște chisteluțe și au fost foarte bune și se prăjeau, bineînțeles, și au fost foarte, foarte bune. Vegan, desigur, pentru post. Ricola, aceste dropsuri din plante, niște dropsuri elvețiene, sunt în mai multe variante și acestea eu le cumpăr și avem mereu în casă, dar uite, acum trebuie să mai iau, că n-am mai cumpărat și am rămas fără, că tot s-a terminat cutiuța. Eu le cumpăr pentru atunci când avem probleme cu gâtul, și pentru noi și pentru fete. Vă spun că față de alte dropsuri cumpărate din farmacii, care, aruncați-vă o privire pe ingrediente, astea sunt și eficiente și curate în ingrediente, le recomand și funcționează foarte bine și le avem mereu în casă, după cum v-am spus. Ultimele 3 chestiuțe, pentru că le-am zărit și mi s-au părut interesante. Prăjiturele astea, cred că mai degrabă aș spune niște biscuiți. Biscuiți cu un jeleu și cu niște bucățele de ciocolată. N-au fost grozave, nu. Le recomand. Pentru salata sățioasă pe care mi-o fac eu pentru zilele de post, vă spuneam că în zilele de post pachetel la mine și acasă, dacă sunt, dar și pachetel la mine, iau, de fapt, indiferent de meniul pe care l-am, cel mai probabil o salată de crudități e sigur la mine, adică întâi pregătesc salata și apoi mai văd eu ce mai iau la mine, fie că e post, fie că nu. Dar dacă în zilele de nepost, să zic așa, pot să fac salata un pic mai sățioasă, cu puțină brânză sau, eu știu, niște bucățele de ceva, un nou fiert îmi pun uneori. În zilele de post nu prea am cu ce să completez și adaug, de exemplu, printre alte variante pe care le am, feliuțe de roșii uscate. Cumpăr borcane de acest gen de roșii uscate, știți că sunt pe la toate magazinele, inclusiv Lidl, cum am cumpărat acest borcan. De obicei în ulei de măsline sunt feliuțe de roșii uscate, le mărunțesc și le adaug în salată și salata devine mai sățioasă. Ce mi-a plăcut în mod special la acest sortiment de roșii uscate a fost faptul că printre ele aveau și capere. Și bineînțeles că puneam și capere din acelea în salată și cu ulei de aici din borcanel, foarte bune. Iar ultimul articol este acest dulce pe care l-am primit de la o doamnă din Republica Moldova și m-am bucurat atât de mult, îmi place să încerc, în special când e vorba de mâncare din alte țări, sunt extraordinar de fericită. Dulcinea, am înțeles că e un dulce tare apreciat și cunoscut. Era ceva ca o cremă de lapte, să vă imaginați voi, sau ca o caramea un pic sfărâmicioasă, cred că așa ca și gust aducea un pic cu caramelele astea, ca să comparați voi un pic. Ceva foarte unctuos și deosebit, așa, foarte dulce, iar nu un dulce pe care l-aș mânca zilnic, dar ceva deosebit. Dacă aveți ocazia să le cumpărați de pe undeva, le puteți încerca. Bine, dragilor, asta a fost tot și cu produsele terminate
pe noiembrie, clip pe care eu îl postez în luna decembrie, normal că astea sunt terminatele din noiembrie, până nu se încheie luna nu filmez, așa că la început de decembrie am filmat terminatele lunii noiembrie. Vă mulțumesc tare mult că ați urmărit clipul, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă aștept la următorul video. Pa, pa!